Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Să vin împreună cu toată familia. Am votat atât pentru prezent, pentru a trăi cu toții într-o Românie normală, dar am votat și pentru viitor, pentru a construi cu toate instituțiile statului o Românie pe care ne-o dorim cu toții și pe care o merităm cu toții și pentru a lăsa ceva copiilor noștri. Am votat de asemenea pentru un președinte care știe legile țării, care respectă legile țării, un președinte care apără independența României și în același timp un președinte care este respectat atât pe plan european cât și internațional de către toți partenerii noștri. De asemenea, fac și un îndemn pentru toți romașcanii ca, indiferent de culoarea politică, indiferent de simpatiile politice, să se prezinte într-un număr cât mai mare la vot. Pe lângă faptul că dreptul la vot reprezintă un drept, reprezintă și o obligație și fiecare dintre noi trebuie să ne exprimăm această opțiune de vot pentru a putea pretinde de la politicienii noștri să-și facă datoria așa cum merită. Bună dimineața! Așa zi bună! Bună dimineața! Bună dimineața tuturor! Bună dimineața tuturor! Și să aveți o zi bună! Că să-l trageți să salut și eu echipa care este în bloc staturi. Bună dimineața tuturor! Bună ziua! Da! Și acum să ne spună codul. 308. 308. Bună dimineața, în primul rând, și să avem o zi bună cu toții, o zi frumoasă, după cum se vede. Sperăm așa să fie pe parcursul întregii zile, fără probleme, fără incidente, lumea să vină la vot, pentru că este un drept important pe care românii l-au și pe care l-au câștigat cu sacrificii. De votul fiecărui român depinde soarta acestei țări, mai ales astăzi, când votăm pentru funcția cea mai înaltă în stat, o funcție care poate da viziunea pe următorii ani pentru România, o țară care poate asigura o poziție demnă în Europa, în Alianța Nord-Atlantică și cu toți partenerii pe care îi avem. O țară care are nevoie de un președinte care să o reprezinte cu demnitate, o țară pentru care dorim normalitatea. Astăzi am votat pentru o Românie normală, pentru o țară liberă, prosperă, în care fiecare român
indiferent că se află în interiorul ei sau în afară, să se simtă bine, protejat, să se simtă demn și respectat.